În negura vremurilor, când pământul era străbătut de zei și duhuri sacre, ținuturile dacilor erau binecuvântate cu izvoare de viață și putere. Povestea celor 7 izvoare, adânc săpată în piatra veacurilor, s-a născut din taina apelor sfinte ce curg și astăzi ascunse în inima masivului Buceici. La o altitudine de 1300 metri între lacul Bolboci și lacul Scropoasa, aceste izvoare poartă pe ele misterul unei ape pure, neatinsă de timp. Apele curgătoare ce izvoresc din grotele reci și întunecate sunt aduse de vântul muntelui și răspândesc un fior sacru. Legenda spune că însuși Zamolxe, zeul suprem al dacilor, a gustat din această apă miraculoasă. De atunci, locul a fost numit Zona Nemuririi, iar apa a devenit sacră, aducătoare de vindecare și înțelepciune. Izvoarele acestea erau venerate de daci care credeau că posedă puteri supranaturale. Nu era o apă obișnuită, ci un dar al zeilor, un elixir al vieții. Pe scuturile lor de luptă, dacii purtau simbolul celor 7 izvoare, ca semn al protecției divine și al nemuririi. Legenda spune că puterea acestor izvoare era atât de mare încât în vremurile domnitorilor basarari, accesul la apă era strict controlat. Doar soldații aveau dreptul să bea din ea, căci apa le dădea forță, rezistență și curaj pe câmpul de luptă. Oamenii de rând nu aveau voie să o atingă, căci apa era considerată prea sacră pentru cei neinițiați. Se spune că în timpul unei mari bătălii, un grup de soldați daci, răniți și istoviți, s-a retras în inima muntelui, unde izvoarele îl așteptau ca un dar din cer. După ce au băut din apele sacre, trupurile lor au fost învăluite de o forță nouă. Poveștile spun că răni adânci s-au vindecat, iar soldații au revenit pe câmpul de luptă cu o forță supranaturală, învingându-și dușmanii. De atunci, izvoarele au fost considerate un dar de la Zamolxe, menite să protejeze poporul dac.